Un liber cugetător, plimbându-se prin pădure, admira tabloul splendid, copaci, zmeură și mure, izvor limpede și ierburi, flori alese, sclipitoare. Câte lucruri, spune omul, au ieșit la întâmplare. Verdele e la întâmplare și albastrul tot la fel. Soarele ne încălzește involuntar. Știe el? Chiar și eu am apărut pe pământ la întâmplare. Da, sunt tânăr, mă simt bine și de altul nu mă doare. Dar deodată din pădure un urs uriaș apare să susțină teoria omului la întâmplare. Și, văzând că are în față un om tânăr și frumos, a început să-l fugărească pe bietul necredincios. Alergând, sărind să scape peste buturugi bătrâne, omul fără Dumnezeu s-a gândit la rugăciune. Nu s-a rugat pentru sine să creadă în cel divin, ci ca ursul să devină din fiară un bun creștin. Iar când ochii i-a deschis, a văzut mare minune. Cu labele împreunate, ursul stă la rugăciune, lăudând pe cel din ceruri că și de un urs îi pasă, mulțumind lui Dumnezeu pentru viitoarea masă. Doamne, Tată, slavă ție pentru așa minune mare, că ai scos în fața mea pe acest om la întâmplare. Binecuvintează-l, Doamne, fă-l să fie delicios. Te-am rugat și-ți mulțumesc prin Domnul Iisus Hristos. Când privești în jur la toate, tu ce spui și cum gândești? Te naști doar la întâmplare? La întâmplare trăiești? Dumnezeu îți iartă vina, dar învață-te să spui că El este Creatorul, tot ce vezi e mâna Lui. Amin.